uite-o, mă, ce prost sunt. Da, și lăsatul să iasă. Uite și eu. 2 euro. Pe sub asta. Dai. Auzi și eu lângă colț. 4. Ai, m-ai prins cu mâna, nu mai știam cum să dau. 4-3. 4. Păi asta a fost 3-2 pentru tine, nu? Da, 3-2, 4-2, 4-3, că e a doua servă. Da. 4 egal. Ia uite-o, 5-4 la limită. Ah. Na, cum le-am luat 2. 6-4. Ia ce tare. Cum îți dau așa? 6-5. Eu. Serve îmi dă și lui. Eu. 7-6. 8-6. Mi-a trimis toate 5 din bulan, mie. Eram sigur. 9-6. Ce foame a așa prost. 1-6. Mamă, Ia. dau drumul? Ce? Zici că mic sau mare? Păi dai drumul altul. Ai zis că zic că mare. Hai altul. Hai. Să servesc. Tomic, da? Da. Bă, da, dă-o! Eu. 2-0? 2-1. 2-1? Eu. 3-1. Joc prost tare azi. 3-2. Asta am dat-o eu. 3 egal. Eu. Tot mă bat singur. 5-3. Ia uite-l, băi, 5-4, ce burs. Eu. 6-4. Mamă, fel. Stat eu să... Mă bat singur, ești nebun. Da, zici că-ți dă tot, nu. Eu. Bă, dacă nu... Cât este? 7-4? Da. 7-5. Ți-am dat eu una. Da. 8-5. Oh. 9-5. Ce bătaie pot să-mi iau. De 7. Am mers. Neț. Ia. Mergi. De drum. Termină semi și acum. Ai una. 1. Am, dar joc prost tare azi. Da. 2-1. Aline mă las și în locul tău după aia. Să iei și eu.
Hai 2-1, da? Hai 3-1. Am nervi și nu mai joc bine. Eu. 3-2. Ia uite-l și pe ăsta, o! 4-2. Neți. Da, Andrei mingea. Andrei? Cinci, 3. Cinci, 4. Cinci egal. Nu se lipește mă niciuna, nu merge. Nu merge nimic. Eu. Nu merge nicio. 6, 5. Nu merge. 5. Mă bate și cred și Traian la stilul ăsta. Ia uite o oaia. 8-7. Doamne, joc ca o ciubotă, ești nebun. Așa. Ai timp să speli. 97, eu dau. Să tu? Neți. 8. Eu. Set 8. Set 9. Da, eram sigur. Hai jos cu Andrei, hai! Hai că mă bat la remi. Doar la Remi. Da.